Primul bebeluș din 2015 s-a născut la maternitatea numărul 1 din capitală, la scurt timp după miezul nopții. Este vorba despre o fetiță, iar femeia care i-a dat naștere este convinsă că micuța va fi norocoasă. Nu m-am așteptat, sincer, la un așa cadou frumos. M-am luat că atât este și bunica, e născută tot pe data de 1 ianuarie. Nu este nimic întâmplător. Probabil că așa trebuia să fie. Fetița pe care părinții vor să o numească Teodora Ilinca a fost vizitată de dimineață de bunici și frate. A fost așteptată cu mult drag și emoțiile sunt duble, deoarece este și născută într-o zi cu bunica, pe 1 ianuarie. Cred că o să meargă bine, deoarece și eu sunt o ființă foarte norocoasă. Ce ai să o înveți tu? Tu, în calitate de frate mai mare. Să fie bun cu alții, să nu fie rea, să ajute familia, să apere de băieți răi. Potrivit medicilor, toți copiii născuți la maternitatea numărul 1 din capitală se simt bine. Nașterile în noapte de Revelion au decurs firesc. Copilașii se simt bine. În noul an sunt sub supravegherea doctorilor. Situații știi din comun au. Iar la maternitatea numărul 2, primul copil a venit pe lume la ora 7. Este un băiat pe care părinții îl vor numi Damian. De fapt, nu are importanță ziua în care s-a născut. Important este să fie sănătos, să fie un băiețel bravo, să fie ascultător. Bebelușii născuți în prima zi a anului 2015 în maternitățile publice din capitală cântăresc între 3 kg și 500 de grame și 4 kg și 400 de grame.